Bună dimineața! Astăzi poate fi o zi încărcată și la propriu, dar și la figurat. Suntem fie exagerat de raționali, fie emoțiile ne întunecă mintea. În schimb, întâlnirile cu ceilalți sunt intense și nu ar fi de mirare ca mulți dintre noi să decidă că așa nu mai merge în cuplu. Dar hai să analizăm fiecare zodie în parte. Berbec! Pe plan amoros devii în sfârșit foarte conștient de ceea ce aduci tu în cuplu, de valoarea ta. Mulți berbeci se întreabă foarte serios dacă nu ar fi înțelept să exploreze și alte opțiuni. Taur! Cu cât ai mai multe de câștigat, cu atât ești mai motivat să bifezi un țel. Totuși, dacă nu dai dovadă de realism și pragmatism, mă tem că eforturile tale vor fi în zadar. Iar unii tauri care sunt deja în cuplu au și un plan de rezervă, dar încă nu vor să recunoască. Gemeni! Ești mai tăcut astăzi decât de obicei. Pe mulți nativi îi frământă ideea că nu primesc la fel de mult pe cât oferă. Doar ei pot însă restabili echilibrul. Iar alți gemeni trăiesc o poveste de dragoste secretă pe care încă nu sunt dispuși să o strige în gura mare. Rac! Uneori, cu cât îi cocoloșești mai mult pe ceilalți, cu cât îi menajezi mai mult, cu atât nu îi lași să evolueze. Dacă vrei ca un om să crească, spune-i direct unde greșește, chiar dacă adevărul uneori doare. Leu! La locul de muncă s-ar putea să întâmpini ceva dificultăți. Chiar dacă ești obișnuit să bați cu pumnul în masă și ceilalți să se supună, azi ți se opune rezistență. Mai mult chiar va fi nevoie să dai dovadă de multă răbdare cu un șef sau cu un angajat enervant de încăpățânat. Fecioară! Nu ar fi de mirare tu, partenerul sau copilul, unul dintre voi să facă o dramă dintr-un fleac. Sunt șanse mari să dai în clocot. În orice caz, pentru a restabili liniștea, e nevoie să faci mici schimbări în viața ta. Balanță! Gelozia sau poate invidia îți dă din nou târcoale. Oricât de diplomați ai dori să fii, o parte din tine caută să-i provoace pe ceilalți. Cert este că prima parte a zilei este foarte intensă. Scorpion! Astăzi ai tendința să fii critic și să judeci pe toată lumea, ceea ce, bineînțeles, poate duce la multe dispute. Mai degrabă, ai profitat de această zi pentru a consolida o relație sau o asociere de business. Săgetător! Astăzi nu prea îți arde de glume, cel puțin în prima parte a zilei ești mai morocănos și nu ai deloc simțul umorului. Spre seară însă te poți intersecta cu o persoană nouă și să simți o chimie ieșită din comun. Capricorn! Te simți stăpân pe o situație și oricine ar încerca să te demoralizeze sau să te întoarcă din drum nu are nicio șansă. Este una din acele zile când universul te încurajează să-ți recapeți puterea personală și să nu permiți nimănui să te pună la colț. Vărsător! Este timpul să te focusezi mai degrabă pe nevoile tale. Problemele celor dragi, să fim sinceri, nu se vor sfârși niciodată. Este o perioadă bună pentru noi începuturi și inițiative. Profită din plin, de asemenea, de magnetismul pe care îl emani. Pești! Este foarte posibil ca azi să simți nevoia, mai puternic ca alte dăți, să refuzi pe cineva drag care îți încalcă limitele. Alți nativi fac curățenie pe Instagram sau pe Facebook, dornici să se rupă de un conținut care nu le mai place. Acesta a fost horoscopul. Mai multe detalii găsiți pe contul meu de Instagram, Bianca Nuțu. Să aveți o zi minunată și plină de iubire!